Уже эскизы. Привет. Eu filmez vlog. Noroc. Eu nu mai filma. Te rog că sunt aici. Ați înțeles? Patricia, noi nu Da, eu filmăm. nu sunt gata. Eu filmez vlog pentru că vreau să documentez cum noi facem proiectul nostru. Eu am ajuns la Patricia și noi am și ne pregătim. Au mai rămas vreo câteva minute și ne ducem la magazin. Și să cumpărăm tot ce trebuie. Pentru documentare, ca să știți, mereu când vine Irina, Patricia nu-i gata, a părăvut și e în 20 de minute și e gata muș. O să vedeți magie cum o fată în 20 minute se gătește. Numai ca să reușească. Wow, uitați ce de romantică este la Patricia la noi. Să-ți dau ceva? Niște apă până eu mă ofru? Nu, eu m-am oprit la prezident și am băut o coffee. Ah, ok. Normal, da? Flex noi. Aici, după cum vedeți, este un vision board nefinisat. Încă de data trecută, noi cu Patricia am organizat un vision board. A fost primul nostru proiect. Cum se observă el așa și-a rămas, asta știți ce înseamnă? Asta știți ce înseamnă? Asta înseamnă că noi o să-l continuăm. Fetele vor să mai facem continuare la acest vision board și din acest motiv noi să-l continuăm. Deși stau în ochelari pentru că bate soarele în ochi și nu. Mai pe scurt. După cum vedeți, noi cu Patricia am făcut așa o diplomă. O diplomă unde noi am scris Female Community Chișinău. Welcome to our first gathering. Female Community Chișinău, welcome to our gathering. Și aici, din spate, noi ne-am semnat. Pentru că e chestie foarte serioasă, da? Care e scopul acest vlog? Asta e simplu documentăm cum noi am început totul, ca peste vreo 5 ani noi să urmărim primii pași, primele semințe semănate în pământ. Și noi să ne gândim, wow, cât de bravo noi am fost, că noi nu ne-am lăsat și nu ne-am dat bătute, pentru că în viață multe se... Astăzi avem o zi foarte călduroasă, avem vreo 33 de grade, dar asta pe noi nu ne oprește să organizăm evenimentul nostru. Fericire. Pregătirile merg în toi. Dacă ele arată așa. Noi cu Patricia vrem să luăm niște cărți. Ele foarte... Și am deja una care... Da. Așa că... Foarte interesting. O să ne ținem așa ocupați, vedem dacă nu este unul. Găsim noi ieșiri din situație. Da, să vedem acolo și avem în geantă, repede pentru vlog. Давай. Aici avem cărstăro, tripod. Este boxă pentru muzică. Box pentru muzică. Este boards de lemn. Aici deja sunt utensilele noastre, niște containere, da, tacâmurile și deja foi pentru scrisoarea care noi o să facem pentru practică. Perfecto, patronul! Ne ducem. Patricia, uitați, deja s-a gătit. Foarte Sunt gata, nu a fost asta 20 de minute, am luat 30 de minute. Ne vedem Da, în altă locație, nici nu știu unde o să ajungem. Punem fularul magic și am plecat. Noi deja am ieșit. Oh, doamne, e filmat afară, asta e вообще... Frumusețea ta. Ui, nu, ce bumper cu tare. Uite, are un bumper lucios de frumos. Mai pe scurt, vreo 30 de urmă eu n-am stricat bumperul, nu e de fapt, dar l-am reparat și acum este ca nou-nouț. Vedeți? Vedeți. Mulțumesc. Ne vedem. N-am fost în Elat, cred că din 2015. Nu știu, poate nu 2015, asta încă e din 2005. Precis din 2005. Irina a ajuns la baza mea. Eu am ajuns Botanica. Nu știu unde am ajuns, dar Botanica și Elat. și un labirint de magazine. Tot este ora 3:15, noi în sfârșit o să mâncăm. Astăzi prima mâncare noastră este la o cantină la Elat. Nu știm unde și nu știm cine. Wow! Incredibil! Înseamnă... Ați văzut ce liftare e la? Eu sunt șoche. Parcă sunt în New York. Wow! Și aici sunt peștișori.
Uite ce să pești. Eu când eram mică mă îmbrăcam numai aici. Știți, buticurile astea erau pline, absolut pline. Mai locul ăsta e gol. Dar de ce el așa pustiu? Show balet pentru sărbătorile noastre. Și asta. Wow! Ce e așa? Indian, Oho. Greek. Dar știi că pare interesant. Это находка. Uite ce muzică. Да. Sincer, Știm dacă a filmat acolo să avem contact. mie îmi place, nu știu, eu nici de e ceva nișava. Dar știi și cadrul interesant e pe în coridorul ăsta. Da, eu de să spun stranic, știu. Și numai jucării și Patricia. Și Panda. Cantina la Mămica. Prima dată. Cum să până ajungi aici? 30. Interesant, dar în Kaufland spate de filmat. Cum crezi în Kaufland spate de filmat? Da, конечно. Am găsit rozele. Yay! E un dezic. Da, pentru badminton. N-am găsit, blin. Camembert și brie. Niște de astea așa ca prosciutto să fie lângă ele. Struguri și... Stop, să le pun pe donuts. Nu mai ne-am dat seama. Și o să fie articarisă, fructele uscate și să un bord. Tu cred că ești toate astea. Давай. Nu nică. Nu, tot normal. Noi am făcut cumpărături acolo. Pot să zici că deja picnicul e aproape gata. Da, și valancic nu aveau. Mai în 4 magazine a fost și nu găsim bălancic. Și să... Era nelat! Era nelat. Da. Nelat noi n-am întrebat. Ups. Ia uite ce trebuțe. Câte Cu să rămână fără scrisoare. viitor, scrisoare, trebuie scris. Ești sigur că noi facem tot deodată? Tot deodată, eu. Eu sunt sigură. Hai, te cred. Irina, punem pariu că o să putem să facem totul dintr-o dată sau Păi din nu știu două? dacă da, noi suntem căcioși. Mi se pare că Irina e foarte curajoasă. Eu sunt forță. Da, eu spun aici, acum nu ies. Dar cum să nu fie ușor? Ia uite, ai luat, ai pus ternuță și aici. Opa! Bani! Hai mai departe, ai luat 60 lei pentru intrare, da? Parcă 30 lei intrarea. Așa, dă-ne un pachet. Tu a spus să Da, конечно. Eu încă să filmez și încă să duc. Nu, hai să nu facem traume. Haide. Ele sunt tot așa de grele ambele, din păcate. Și mai este. Gata, asta e tot. E, что за că nu... Ei, Eu Patrice. mai am cu mână liberă. Închide, te rog așa. Mai am încă o mână liberă. Serios? Am își dau bani și gata. E ca să înseamnă să organizezi evenimente. E că arăți așa. Acolo e casă, nu, acolo e cafe. Vreau să spun unde plătim, că nu văd. Bună ziua! Wow! Vai, dar ce frumos ați aici. Da? Mersi mult. Dar unde este un nuc bătrân ca noi să ne punem în umbra lui? Un nuc bătrân. Wow, dar uitați și locații. Nu știu, gigantică, această grădină botanică. Eu mă merg cu ușile. Ai fost băgat la Nu, prima dată. S-a mișcat. Sincer, n-am fost niciodată la grădină. Wow! Так, tu descurci acolo cu pachetul cu el. Iesc, da? Dacă ceva de mie un pachet și tu să filmezi. Dacă vrei. Ei, da. Și e geanta mea. Uite că trezi să mai filmez și eu. Tu știi unde noi mergem? Normal. Tu știi locația prea? Eu duc, I am leading the way. Asta e treabă foarte interesantă, cum eu din toate părțile, uitați, din toate părțile sunt pachetate, voi mă imaginați ce înseamnă? Gata? Ne odihnim. Nu gata. Tu și serios? Serios îți spun. Cum adică mai este de mers, ne dăm nitică mână. Apoi Și eu tu spun. vreo iei 2 tururi, încă și cu tine nu facem atâta de... Nu, apoi de asta și-am spus că pachetele sunt grele și am putut tu să rămâi să amenajezi și eu mă duceam și luam a doilea Hai, da, uai că merg 100 de kilometri. Te-am obosit prin Kaufland acela cât am mers prin Elat. Nu, data viitoare noi chemăm 100 de oameni să ajute. Nu mă interesează nimic. Vină хотя бы 10. Ca să vină хотя бы unul. Noi am ajuns, noi am mers, cred că vreo 300 de kilometri pe jur. Nu mai rezistă. Da, ne încad piernile. Dar noi o să reușim. Uite, ne punem e acolo. Fix pe mal vreau.
Libelule și rățuși și bondari. Normal. Uitați-vă ce frumusați aici. Și știți de ce e bine aici? Pentru că și cu bani și nu într-o oricine. Uitați-vă. Ce loc. Apa pentru Alina. Sunt mai puțin. Nu, sunt mari. Asta e drăguț. Eu sunt inteligentă, am spus. Acolo, în îndepărtare, vine prima noastră invitată. Dă privet la Patricia. Ai ajuns! Patricia! Încântată! Bună ziua! Bună ziua! Și de молодец, Carinet. Îmi pare foarte bine că faci Da, chiar parte din mersi, mulțumim! această... Uite ce frumusață noi și-am organizat. Bine v-am spus, oameni care vin și se investesc, fac efort. Nu așa... Femei, bravo! Și asta e câinele tău? Asta nu. Asta e câinele nostru. Da, da. Păi ce să dăm? Hai dă-i o bucățică de carnați. Eu am înțeles, el îi trimis la Dumnezeu. Конечно, el a și venit să ne păzească. Nu am așa. Deci că vin să te parcă locui acolo. Azi să fii cu noi? Tu ești bună? Când o să mișca ceva, tu ne bun? Da, tu dacă ceva de asta. Acolo ceva să mișca eu. Nu, că s-a pus așa de inteligent, știi? El e venit la Dumnezeu, da? Ce s-ai făcut acum la voi? Da, și-a făcut. Dimineața să ne-am păr. Ne dușim, adică... Haidem. Я даже la камеру мы filmat când dușim. Все. Nu se pot să... Воздуханов не принимаем. Am Они mâncat там până телефон тормозит. Puișoare vine. Eu dus la grechire. Eu Da, у формитурки есть миш. Și eu cred că ei n-a spate să puși... Nu mai sunt creche. Pe bord nu mai sunt. Patricia, o dat toți crechere Rățuși. aceste rățuști. Ia da să dau repede. În sanator ne duc, da. Măi, tu știi de când vreau să fac ziua mea de naștere la sanatoriu? Îți spun, recomand. Ăsta este un Palo Santo. Și pentru și el trebuie. Speros frumos. Priveliște de la balcon era asta. Wow, foarte frumos. Rază de soare, vii. Nu, noi nu le cunoaștem. Nu. Noi nu le cunoaștem. De privet la vlog! Bravo! Bravo! Noroc, Patricia, mie tot. Ce sfetelor? Noi, Taman, am vrut să ne apucăm de magie. Da, Și tu ai venit sама la timp. tu super la timp ai venit. Ia uite, noi cu tarou vrem să facem. Wow! Noi numai că ne-am apucat, Taman, tu mai servești. Spa să întreb dacă e persoana potrivită. Da, normal. Da, și după cum. Алло, девушка, привет. Никогда не поздно, Ева. Din primul și din părțidem. Ладно, știi tot YouTube-ul că ești căsătorită. Точно spag asta în vlog? A, noi facem vlog? Da. Credem că așa pentru noi. Nu, facem vlog. Maxic? Wow, Cum ți-i locația aceasta? frumoasă locație. Foarte frumoasă locație. Aici, eu dacă știu numai afganul și mezonă. Noi de-am cu rățuștele ne-am întâlnit la ceva. Это твоя заслуга. Это результат большой внутренней работы. В предыдущий период своей жизни перемены происходят внутри. Теперь благоприятно.